Bună ziua frumoși mei Scorpion! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. La mulți ani tuturor celor care sunteți născuți în luna octombrie, vă trimit mulți pupici, dragii mei, vă îmbrățișez cu mare, mare drag și să aveți parte de o zi minunată și puneți-vă dorințe mărețe și să dea Domnul să vi se împlinească. Vă pup! Începem această etalare cu 3 cărți oracol, dar nu înainte să vă sfătuiesc, ca întotdeauna, să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus, pentru a completa cât mai bine luna octombrie, da? Hai să vedem. Scorpionii mei frumoși, octombrie 2024, în general, ce mesaje trebuie să auziți de la mine? Începem. Iartă-te! Dragii mei, avem această carte și mai am un oracol care ne vorbește, care mai are un mesaj asemănător cu iartă-te. Iartă-te pentru ce n-ai știut să faci mai bine în trecut. Nu are importanță. De foarte multe ori ne facem rău singuri, alimentându-ne, și Scorpionul este una dintre energiile care se obsedează foarte tare cu lucrurile din trecut. Și în această carte, mie vine să spun că există persoane, în acest mesaj există persoane care încă se blamează pentru ceva. Aoleu, ce fraier am fost, aoleu, de ce n-am știut să fac altcumva în trecut, aoleu, aoleu. Iartă-te, treci peste odată, da? Nu ne mai putem întoarce în trecut. Trebuie să conștientizăm că fiecare dintre noi facem sau luăm decizii care nu ne sunt foarte, hai să zicem așa, benefice, dar nu ne dăm seama atunci, în momentul în care luăm acele decizii. Nu mai contează. Acceptă faptul că așa ai știut să reacționezi atunci, așa, atât ai putut să faci atunci, nu mai contează și nu mai are rost să stai și să te, nu știu, să te critici atâta sau să ai atât de multe vrăjbeala aia, nu? Sau cum se cheamă, vrajbă, nu? În tine, în care se zice aoleu, aoleu, aoleu. Nu, treci peste. Libertate. Ca să ce? Ca să trăiești liber sau eliberat, dacă vrei. Să poți să o iei cumva de la zero, uite așa, mai vesel prin viață. Avem aici o măicuță care are o chitară în mână, cântă, dansează, n-ai treabă cu ea. Deci aici despre asta vorbim. Iertarea aduce eliberare sau libertate, dacă vrei. Libertate de expresie, libertate de a trăi așa cum vreau și de a gândi cum vreau, da? Dar iartă-te. Nu-mi place cuvântul iertare, pentru că nouă ni s-a arătat că sunt foarte multe persoane care spun e foarte greu să te ierți pe tine. Ei, na, pe bune? Adică, dacă eu nu mă iert pe mine că am făcut sau am luat o decizie proastă în trecut, ce pretenție am să iert pe altcineva? Cine sunt eu să consider că nu pot ierta ceva? Cine mă crede atât de atotputernic? N-am cum să nu mă iert. Dacă, cum poți fi crud cu mine? Hai să fim serioși. Ești crud cu tine că nu te ierți? Independență, libertate și independență. Dragii mei, Scorpioni, ieșiți din blamarea, autoblamarea sau autocritica față de voi, eliberați-vă odată de tot ce vă spuneți vouă, treceți pagina vieții voastre și recuperați-vă independența și libertatea. Doar așa vă eliberați și puteți începe o viață nouă. Exprimare emoțională. Exprimare emoțională în contextul ăsta, mie vine să spun așa, dacă tu reușești să vezi faptul că stai cu gura pe tine toată ziua, bună ziua, și reușești să treci peste, să te ierți, o vei face cu ajutorul acestei măști,
cărți unde vedem mască, măști, avem 2 măști aici. În momentul în care eu hai să zicem așa, caut eliberarea, caut să scap de critica asupra deciziilor pe care le-am luat în trecutul meu, exprimarea emoțională e cu mine însumi. Mă pun în oglindă, îmi dau masca jos, mă uit la mine și zic, ok, am păstrat un soi de aparență, dar acum vorbesc cu mine, da? Exprimare emoțională. Scorpionul nu o să se deschidă față de nimeni, să îi povestească ce a făcut, ce decizii greșite a luat în trecut. Nici nu e nevoie. Scorpionul în energia lui este guvernat de Pluton și în energia lui este propriul terapeut. Așadar, dacă tu ajungi să stai de vorbă cu tine, așa emoțional, direct și să zici, gata, domne, nu mai fac, nu mai vorbesc urât despre mine, nu mă mai duc în trecut să tot zic dacă aș fi făcut, dacă nu știu ce, șterg cu buretele tot ce am făcut în trecut, rău sau greșit sau cum crezi tu că te critici acolo. Și ai să vezi cum începi să te simți ușurat, da? Ușurat. Vei scăpa de o grămadă de bagaje și vei începe, aici începe o viață nouă. Independență și libertate vei câștiga, îmi vine să spun. Hai să vedem ce ne spune tarotul. Foarte interesant. Mulți dintre voi mi-aduc aminte din alte etalări că sunteți într-un proces, un proces foarte mare de purificare. Poate că e ultimul pas, pentru că a vrut să insiste să iasă aici libertatea și independența. E ziua voastră, dragii mei, în luna octombrie, mai ales pentru cei născuți în luna octombrie. Faceți pace cu trecutul ăla. Situația 10 de cupe, frumos. În mintea ta 7 de bâte. În subconștient spânzuratul, în trecut 8 de cupe. În viitor lumea, bun. Concluzia 5 de monede. Da. La capătul cărților cavaler de spade. Energia ta este una agitată, vine să spun, nervoasă. Ești pus pe rele. Ești pe acțiune. Ești foarte inteligent, ești foarte tactic. Dar ai un zvâc de genul ăla. Mi-ar plăcea să văd partea pozitivă a acestei cărți, ca acea vrajbă despre care vorbeam, în care să zici, băi, pizda măsii, mă apuc să fac treabă cu mine. Cer scuze. Da, eu așa sunt eu, zăpăcită. Da? Mă apuc să pun osul la treabă aici. Da? Că m-am enervat destul pe mine, mi-ajunge. Vreau să fac ceva. Și aici e vorba, vreau să cred că asta este partea pozitivă a acestui cavaler de spade. Pentru că situația este una armonică. Acum nu știu dacă unii dintre voi sunteți în luna octombrie, veți petrece mai mult timp alături de cei dragi sau reuniuni cu prietenii și așa mai departe. Situația este una armonică, dar tu ești în gardă, bănuitor, tot timpul ești ca și cum oare, ok, sunt în sânul acestei familii, grup de persoane și așa mai departe, dar sunt cu frâna trasă. 7 de bâte, o carte a scutului, protector. În subconștient, tu ai discuții intelectuale cu tine și îți spui ție, băi, nu mai fim așa, nu mai fim așa în gardă, mai, nu știu, mai fă și tu un efort, un sacrificiu, dacă vrei, să-ți schimbi părerea, că nu sunt dușmani chiar așa la orice pas. Pentru că în trecut probabil că au existat, nu știu,
între tine și aceste persoane au existat anumite lucruri care, n-au existat distanțe, nu știu, v-ați retras voi, ceva s-a întâmplat acolo în legătură cu acest grup de persoane. Dar vedem că dacă tu faci acest proces de conștientizare în care să nu mai vezi dușmani peste tot, nici măcar în familia ta, de exemplu, aici vedem că e ca și cum, domne, ok, se încheie un ciclu, se trece la un alt capitol împreună cu aceste persoane din câte se observă, dar ajungem într-un hop în care, op și așa, iar e ceva ce nu-mi convine aici. 5 de monede. 5 de monede este o carte a, de ce nu, în primul și în primul rând, a fricii de abandon. Dacă aici vorbim despre sânul familiei, poate că frica ta este frica de abandon, să nu cumva să mă simt din nou singur sau să mă respingă ceilalți. Eu cred că aici este vorba doar despre o percepție de-a ta. Pentru că aici pare că totul se termină într-un mod natural, totul e ok, se închid capitole în cazul în care în trecut ați avut anumite probleme între voi și acest grup de persoane. Dacă tu înveți să eliberezi și să lași garda jos și să nu mai fii în negație, ești în negație, negare, da? Mintea ta cel puțin este în a nu accepta decât ceea ce ea consideră. Pe când în subconștient știi că și tu ai anumite lucruri pe care trebuie să le schimbi în mentalitatea ta. Despre asta vorbim, sponsораtul ne vorbește și despre mentalitatea noastră care trebuie schimbată. Și de aia spun că e doar o chestiune de concepții aici, concluzia asta de 5 de monede. Dacă tu alegi într-un final să fii singur, pentru că ți-e frică să nu cumva să te părăsească cei dragi, aici vorbim despre schimbă toată viziunea asta așa ciudată pe care o ai, da. Da. Hai să vedem. Clarificări. Cei cu 10 de bâte. Ok, au sărit. 3 cărți au sărit aici. 7 de monede. Forța și magicianul. Am spus că situația este una de voie bună. Da? Această voie bună este în urma unor investiții care s-au făcut în acest trib al tău numit prieteni, familie și așa mai departe. Unii dintre voi simțiți ca și cum ar fi un miracol. Totul e prea frumos ca să fie adevărat? Ce-ți trece prin mintea ta? E ca și cum e prea multă armonie. Eu mă aștept în orice moment orice. Da? Și de-aia te văd controlat. De-aia te văd aici pe gardă. Nu înțeleg. Da, bine, înțeleg, dar tu înțelegi mai bine decât mine ce văd aici. Hai să vedem ce cu 7 de bâte. De ce ești în gardă? Sau cel puțin mintea ta e în gardă, ca și cum ești foarte, foarte atent să vezi orice mișcare, să percepi orice. Și e ca și cum 7 de bâte în mintea noastră, e ca și cum, indiferent de conversațiile pe care le avem, primul răspuns pe care îl voi da e nu. Da? Așa. După aia văd eu. Dar întâi
spun nu, stai să mai mă gândesc sau stai să... 3 de cupe a sărit. Na, că nu mai sare nimic acum. Ok, la voi e cu multe cărți. Spânzuratul din nou și regina de cupe, dragii mei. Aici e ca și cum ție nu, în mintea ta nu se așează piesele. Pentru că dacă în sufletul tău e ca și cum s-a întâmplat un miracol și e prea multă voie bună și când e prea mult strică și mă aștept în orice moment să se întâmple ceva, în mintea ta se întâmplă același lucru. Ai o atitudine caldă față de aceste persoane, pot fi prieteni, familie și așa mai departe, dar ești foarte, foarte încordată, îmi vine să zic, și în gardă 100%. Tu știi că nu ți-e bine. Știi că nu ți-e bine. Pe unii dintre voi vă afectează statul ăsta atât de încordați. Relaxează-te un pic. E ca și cum aici ți se spune sau tu știi că trebuie să înveți să lași garda un pic mai jos, să fii și tu mai, nu știu, mai împăciuitor, mai să creezi și tu cu aceste persoane un alt nucleu sufletesc, îmi vine să zic. Aici e vorba de a te gândi. Tu gândește-te un pic mai în profunzime. Indiferent că poate ți se pare prea frumos să fie adevărat ce se întâmplă, că e atât de multă armonie și, aoleu, tu nu ești obișnuit să trăiești în armonie, puneți mintea la contribuție și încearcă să-ți schimbi și tu felul în care gândești despre aceste persoane, felul în care gândești despre că e prea frumos să fie adevărat. Renunță odată pentru totdeauna la a mai sta atât de încordat. Că nimeni nu e dușmanul tău, aici avem doar prieteni. Da? Nu ai dușmani în jurul tău, doar tu, în mintea ta, consideri că trebuie să stai în gardă ca nu cumva să. Acum aveți tu, acest cuvânt pe iartă-te este ca și cum eliberează-te de acele gărzi, îmi vine să zic, că nu pot să spun altceva. Hai să vedem ce vrea să ne spună spânzuratul ăsta din subconștientul tău. 3 de monede, din nou colaborări. Deci aici e vorba despre faptul că tu știi că ești cheia în care cheia care trebuie să vină cu partea ei de colaborare în cercurile sociale pe care le are sau în colaborările pe care le are cu alte persoane. Pentru că 10 de cupe nu e neapărat că ne vorbești despre o armonie în familie. Poate să fie inclusiv la locul de muncă, cu colegii de muncă. Dar dacă tu nu ești o persoană prietenoasă, Scorpionul e o persoană prietenoasă, dar când Scorpionul a trecut prin multe evenimente, se închide, da? Se închide. Garda nu are 12-15 lacăte în jurul lui și nu se mai deschide față de nimeni. Aici este marea conștientizare de care tu trebuie să fii conștient. Și rege de spade. Aici e ca și cum, da, tu știi că trebuie să schimbi perspectiva, știi că ești prea dur și cu ceilalți și cu faptul că atunci când simți nevoia să stai în gardă, nu vrei să intri în discuții prietenești cu nimeni, nu vrei să te destăinui, nu vrei să te deschizi emoțional, nu vrei să lași pe nimeni să se apropie de tine, ești rece ca gheața. Știi că trebuie să schimbi lucrurile astea la tine. Enervează-te pe tine și zi, ia hai mă să facem treabă, că ajunge atâta gardă, ajunge atâta singurătate, ajunge atâta nu știu ce. Da? Cam despre asta e vorba. Luna octombrie pentru Scorpion cel puțin este despre a pune osul la treabă și a începe să se exprime din punct de vedere emoțional, dar să stea de vorbă întâi cu el. Să-și vadă puțin frânele, rezistențele, negațiile,
um, frânele pe care le pui celorlalți. Adică trebuie să vezi foarte multe lucruri. Răceala în care ai ajuns să trăiești în momentul de față. Singuratic. Cu nevoia de a controla că e prea frumos să fie adevărat. E foarte profundă, ca întotdeauna etalarea voastră e foarte profundă. Dar, dragii mei, este despre a te elibera de nravurile astea. Și de-aia am simțit la început să spun că Scorpionul, și nu am simțit doar, dar este adevărat, Scorpionul este zodia care este propriul ei terapeut. Dacă, bineînțeles, se trezește. Dacă nu, rămâi aici cu garda sus și e păcat. Hai să vedem. 8 de cupe. Ce-i cu el în trecut? Ce ai părăsit tu aici sau cine te-a părăsit? Poate fi, din nou, poate fi și zona de confort, o zonă în care m-am complăcut să stau, chiar dacă n-am fost ok, am stat în acea situație, rutină, plictiseală. Ok. Ia uite. Uite domnul 7 de bâte când se repetă. Și s-a întors singur soarele. Eu n-am niciun dubiu că tu știi toate lucrurile astea și am mai discutat noi așa în alte etalări la voi. Tu conștientizezi sau ai conștientizat dintotdeauna frânele pe care le ai, bubele din cap, cum se zice așa pe românește, dar n-ai renunțat la ele. Și ți se tot cere același lucru. Renunță, renunță, renunță. Ți s-a tot spus în jurul tău. Dar tu nu și nu. Nu și nu aici. Da. Hai să vedem. Lumea poate, până la urmă, face acest proces de exprimare emoțională față de tine, cel puțin, și în următoarele 3 luni de zile vedem cum se închide aici un capitol într-un mod în care se învață o mare lecție. Cu cartea Lumea întotdeauna învățăm o mare lecție. 6 de monede, legea reciprocității. Wow! Da, aici e vorba despre și 9 de bâte, din nou gardă. Deci aici e vorba despre concluzia care o aduce cartea Lumea, pentru că este o carte e ultima carte din arcanele majore, care ne arată că e ok. Am ajuns până la final. Da? Am ajuns până la finalul unui ciclu, trebuie să-l închidem și să deschidem un alt ciclu. Ce am învățat? De toate, aici avem în colțul acestei cărți toate cele 4 energii. Aici nu sunt expuse, dar în celelalte de cărți, da. Am învățat de toate în viața asta. M-am ajutat să cresc. Am crescut, m-am maturizat, sunt pe picioarele mele, da, ok. Am încheiat procesul de dezvoltare, de creștere. Logic ar fi ca următorul pas în viața mea, după ce am închis și am făcut pace cu acel capitol anterior, să pornesc un alt capitol. Aici vorbim despre libertate, eliberare, independență și așa mai departe. Am spus că vei câștiga libertate și independență. Dar trebuie să învăț legea reciprocității. Aici, 6 de monede este o carte îi se spune a reciprocității, pentru că trebuie să știm să oferim atât cât primim. Nu trebuie să fim nici cerșetori, să stăm cu mâna întinsă, aici avem mâini întinse, nici să fim noi cei care, vezi, Doamne, suntem cei mai tari din parcare, eu în mărinimia mea, uite, îți dau ție mai mult, pentru că așa mi iese mie din burtă. Nu. Trebuie să fim conștienți că la noi întotdeauna se întoarce ceea ce dăm. Tu poți să vii acum la mine și să-mi spui, eu am dat tot ce am mai avut
ce am avut mai bun în mine altora, da? Și n-am primit nimic. Și eu te întreb, de ce? Ai dat în exces? Unde există exces? Totul este în echilibru în această viață. Dacă tu vrei să primești același lucru pe cât dai, trebuie să cunoști măsura cu care dai și să cunoști cui dai. Că degeaba te pui tu așa și te apuci tu să fii foarte, foarte generos și după aia să-ți iei tu zero barat, atunci mai gândește-te. Dacă vrei să mă înjuri pe mine că tu ai fost cea mai generoasă persoană din lume, întreabă-te de ce n-ai știut să fii echilibrat și să știi cui să-i dai și cât să dai, ca să primești în aceeași... să primești ce dăruiești. Încearcă să faci acest proces și să vezi dacă dai cui merită, pentru că aici e pe cântăreală, dragii mei. Omul ăsta are o balanță în mână, uite aici. Cântărește. Meriți generozitatea mea sau nu? Nu meriți, nu-ți dau. Asta e lege și e clar, da? Asta ne spune. Primești cât oferi. Pentru că noi vezi, Doamne, autoafirmarea noastră sau credința noastră interioară e că dacă facem bine așa peste tot în lume, o facem și o să primim bine. Dar ne trezim că e tocmai invers. Și noi n-am înțeles de ce vrea să ne spună viața asta, de fapt. Na. Trecem mai departe, că mă ia și pe mine valul așa și mă pierd în polemici. În următoarele 3 luni de zile am zis că ajungi la o concluzie, se închide un capitol în viața ta și începi un alt capitol în care înțelegi ce înseamnă să fii generos. Înțelegi ce înseamnă să fii singura persoană pe care te poți baza în această lume. Noule de bâte este o carte hai să spunem așa, a protecției, dar nu este o protecție la fel ca șaptele de bâte, unde eu susțin aici sus și tare mie nu-mi invadezi terenul, da? Spațiu. Este încrederea doar în propria persoană. În momentul în care înțelegem că această viață este atât de bine echilibrată și noi nu mai stăm să avem așteptări aici de la nimeni, nu ne mai așteptăm să se întâmple miracole în viața noastră, ci pur și simplu credem în noi înșine și știm foarte bine că suntem corecți și știm foarte bine că dacă e să fac un act de generozitate, îl fac pentru că vreau, nu îl fac pentru că vreau să par că sunt eu cel mai cel. Da? Și știu că singura persoană pe care o am alături de mine în viața asta sunt eu, nimeni altcineva. Aici avem 2 persoane singure. Da? Indiferent de ce va veni, pentru că aici din nou vedem un 5 de monede, pentru că dacă tu aici ești pe frică, pe gardă, că vezi, Doamne, nu te deschizi emoțional, nu comunici, nu socializezi, nu bla bla, ce am zis mai devreme, dar ajungi la concluzia, băi, stau puțin, da, ok, am fost așa, lasă-mă, ieri trec mai departe, muncesc cu mine, mă deschid și eu, îmi schimb și eu păsăricile din capul meu și încep, Doamne, o viață nouă. Conștient fiind că eu trebuie să fiu corect față de mine, că această viață îmi va da ce am nevoie, nu ceea ce eu ofer. Și singurul în care pot să am încredere sunt eu. Și pornesc la drum. Concluzia, 5 de monede. Hai să vedem ce Dumnezeu e cu 5 de monede acolo. Judecata și caleașca. Nu, e foarte pozitivă concluzia. 5 de monede, da, poate fi, de ce nu, în continuare frica de abandon. Că niciun proces terapeutic, dragii mei, nici care îl facem cu noi înșine, nici dacă mergem la terapie, nu se întâmplă de pe o zi pe alta să ne vindecăm fricile interioare. Și dacă există și va mai exista în continuare o frică de abandon sau o frică de
știu și eu, de a pierde, de a avea, pardon, tot timpul pierderi, da? Voi merge mai departe, indiferent că am fricansă, voi face toate eforturile să avansez, să cresc, să mă eliberez, să mă iluminez aici, să renasc. Cartea Judecată este o carte a renașterii. Avem un mare avans aici și o mare trezire cu adevărat din morți, cum ar veni. Da? Aici avem scorpioni care, dacă fac acest proces de a se ierta, să zicem, că n-au știut să facă altfel lucrurile în trecut și uite, au descoperit abia acum, octombrie, noiembrie, decembrie, uite, începutul lui ianuarie o să fie o viață nouă pentru tine. Începutul 2025, am vrut să zic, pardon. Da? Ajungi în luna ianuarie cu frica în sân, intri în noul an, dar intri, uite, așa de hotărât și zici, gata, domne, jur pe roșu că încep o viață nouă. E ca un fel de, nu neapărat ca o promisiune, e ca o convingere din care în sfârșit te-ai trezit din morți și tu, uite aici, da? Ai înțeles multe lucruri care până acum pentru tine erau așa ca și cum, ok, nu îmi încălca mie teritoriu, nu îmi zice aia, nu îmi zice alaltă, nu te băga în viața mea, ai fost tot timpul așa, nu respingător, ci i-ai respins pe ceilalți. Lasă-i să intre din nou în viața ta. Aici vorbim despre acea eliberare, libertate, renovare, renaștere despre care vorbeam. Sunt ultimile 3 luni din an, cred că sunt foarte importante pentru scorpioni. Mulți dintre voi își vor da seama că cel mai bun prieten al lor este el însuși. Și vor învăța lecția reciprocității cu adevărat ce înseamnă reciprocitate, generozitate. Da. Minunată etalare. Punem na și fătreaua. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei. Ne vedem data viitoare. M-a luat sughițul, nu știu cine mă pomenește. Ceau!